Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un nou joc. Se numește Polygon. Și din câte am mai jucat eu meciul ăsta, din câte văd, este un Battlefield în multiplayer, dacă am văzut. O să las și link în descriere de la acest link. Dacă, bineînțeles, dacă vrei. Chiar asta. Nimeni nimic șoară când primește face un asist într-un joc în care nu s-a mai jucat deloc. Cred că trebuie să dau joc mai încet pentru că efect. Asta e master. Ok. Nu pot. Bă, dați noob la jocul ăsta. Primul meu kill. Aici e safe zone. Nu cred că pot să trag înăuntru. Ba da, pot să trag înăuntru. Pot să dau o grenadă? Da, pot să dau o grenadă. Iii! Ce-ți? Pot să mă spawnez aici. Nu știu cum o să vadă pe filmare sau cum o să mă aud. Dar, da. Mi se pare șmecher. Am tras în încărcătorul în el și îmi bat piciorul. Nu m-am spălat. Oare avem loadout-uri, adică gen loadout cu sniper, loadout cu shotgun, cu SMG? Sincer, chiar chestia asta nu știu. Dacă ați jucat voi jocul ăsta, îmi spuneți în comentarii, pentru că, na. Sau poate vedem în meniu când e. Lol. Those capture. Face mă speriat. Da, mă, eu trag în armă aici, nu? Ce mai deștept. Vreau că n-am scop în jocul ăsta. Bine, n-am eu la mine, că ăsta e primul meci. Bă, tot îmi trag în ai mei, dar nu cred că există friendly fire în jocul ăsta. Ne ascundem ca și bulanie. Să ne captureze. Oare pot să intru la ei în bază? Nu, nu pot să intru. Cred că după ce facem 100, nu, 200 sau habar n-am. Cât ne trebuie 250.
flag-ul. Eu am văzut doar că era la fel, că mă făcea hack-uri cu Call of Duty. Nu Call of Duty, pardon, ce zic aici? Battlefield 4, multiplayer. Adică nu am jucat, dar sincer, o să-i dau un try. Și pe chestia aia cu pay F. De cât am filmat? 5 minute. Fii. Grenade! N-am dat-o bine. 3210 ori. Hai, să-mi va piciorul. Ceva pe fundal. Încă nu știu cum o să mă aud, pentru că am văzut pe filmare că mă aud încet, dar cred că ar trebui să vorbesc un pic mai tare, pentru că na. Ar trebui să mă apropii un pic mai mult. Mai rău. Dar am văzut că mă auzeam foarte încet. Stai jos. Nu are un grenadă de către nu? Nu pot. Du-te, Dică, du-te! Am înțeles. Am murit. Dar văd că pe filmare se vede bine jocul, nu? Da, se vede bine. N-au o grenadă de aici din partea mea. Na, fii atent că stătea acolo în canal. Mă rog. Văd că s-au strâns mulți peri. N-am tras niciodată cu pistolul. Am înțeles. Am tras. Of, 3. Cred că m-am dus în partea greșită. Nu știu unde mă duceam. Mă duceam în baza mea. Da. Ei, pot să băi și picioarele. Nhehei. Nu am murit eu. Mi-a sărit
veniți încoa. Vezi că e roșu ăsta și nu văd nimic. Se vede ceva, dar nu dau semn. Aia, ce mai bun aici. Vă spun eu că am ce mai bun aici. Sincer, nu știu dacă voi face, cum am spus în videoclipul prezentarea canalului, nu știu dacă voi face, am uitat să vă menționez, videoclipul cu facecam. Am zis că nu fac facecam, da. Adică poate să fac la costum anumit. Poate. Țin minte că mai avut un canal de YouTube care... Deci uite atenție, aveam... De cât am filmat? Hai că mai filmat. Am avut un canal de YouTube și... Eu filmam și îmi puneam acolo în stânga facecam ca să mă dau mă jucam, nu mai știu ce mai fac, din cauza că eram pe un live și nu mai știu ce am făcut, mi-a dat un report și canalul ăla, mai exact contul ăla de YouTube, mi s-a dezactivat și nu mai pot intra pe el deloc. Filmam videoclipuri cu Mobi Insect și s-auzea muzica din joc mai tare decât vocea mea. Dădeam, mă, știu să filmez. Bun, cam atât a fost acest videoclip. S-a terminat și bătălia. Dăm exit. Main menu. Ăsta a fost Polygon. Nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!